Primăria Chișinăului, iar cred că vor să facă niște șmecherii, vor să schimbe geamurile de la scările blocurilor și pentru asta sunt chemați toți locuitorii să semneze un contract. Nu știe despre ce este contractul, ce conține el, poate fi o șmecherie foarte mare. Trag atenția la toți locuitorii Chișinăului să fie foarte atenți ce contracte semnează și să citească măcar peste un rând, dacă nu toate rândurile. Și acolo în anunț scrie că cu contribuție de la BERT, cu contribuie 30% din toată suma, probabil cealaltă sumă care va trebui achitată pentru geamuri, posibil să fie achitată de către locatarii acestor blocuri. Și acolo încă nu se specifică data, de ce dată până ce dată sunt rugați locuitorii să semneze acest contract. Este, cred că, o șmecherie asta. Eu, pur și simplu, am văzut anunțul. Anunțul sunt la... În trolebuz, în autobuz. Puse și la scările bloc. Da, adică trebuie să facă contactul locatare. Bine, să fărmăgească lumea, așa? Posibil, dacă nu specifică. Trebuie, dacă vreți să semnați întâi contractul, trebuie să știți ce conține. Poate, dacă semnați fără să-l citiți, poate să vă impună să plătiți o sumă foarte... Dar ei pot să facă și fără să citești. Dacă chiar să înțelegi contractul, da. Ei pot să facă, pot să citești, așa, dar pe urmă pot să facă ce vor ei. Eu am văzut puse la... Da, dar nici măcar specific să menționeze data de când până când. Ei au să colecteze semnături 15 ani înainte. Îi rup de acum acolo, dar de la 1 august a început cu contractele astea, dar mie mi-a spus, nu cumva ți-i scălesc, ne trați atent. Dar sunteți la curent? Ori numai cât așa? Nu am citit, nu am văzut contractul, pur și simplu anunțul am văzut. Păi anunțurile este peste tot locul, la toate clădirile. Dar nu văd că aș vrea să am o hârtie de cei la mână, ca să citim de văzut. Păi, eu știu, se poate la administratorii de blocuri de cerut și eventual îl ceresc la dumneavoastră sau să faceți o copie, să știți măcar ce e în el. Eu suport că asta... Dacă luați contract, nu sunteți obligați să... Cine a să trăie? Asta deocamdată anunțurile sunt, dar cine a să trăie? Jecul n-a să trăie. Așa e să menționăm. Asta e să vezi că e măgeală de oameni. Să măgească oameni. Și jecurile au început de acum. Proprietare. Nu știu de acum cum se măgească. Eu am să găsesc. Am să aduc.